Păi dacă tu condamni viciul, tu te-ai condamnat pe viață. Dacă tu condamni un comportament, vei rămâne prins în comportamentul ăla toată viața, până încetezi să îl mai condamni. Tu ți-l faci dușman pe viață. Și mai e o chestiune care pentru mine este esențială și pentru mulți dintre cei care au trecut prin proces. Tu trebuie să recunoști că ești dependent de dramă, de telenovelă. Cu toții știm cum este cu telenovela și cu drama. Niciunul dintre noi nu știe ce înseamnă să-i fie bine. Asta este mare problemă. Și mintea va lucra cu ce? Cu ce știe. Pentru că nu cunoaște binele, va fugi de el ca dracu de tămâie. Ori de câte ori vine binele, ea spune, nu. Eu m-am obișnuit cu asta. Eu cu asta jonglez, aici mă pricep, mie aici îmi place, telenovelă. De aceea e foarte greu să-l faci pe om să înțeleagă că e bine. Pentru că mintea lui va trage acolo unde știe, la chestia aia pe care o cunoaște.